n-are rost să spun că fac proba acum, nu o să pice niciun telefon, îl țin bine. Vezi dacă îi vezi pe... Nu-i văd. Nu-i văd, chiar nu sunt deloc. Mamă, mi-am închis și eu vesta până sus. Aaaa, ce tare e ăla! Mamă, n-ăla vreau, vai! Ăla e... Și ăla de acolo cât de tare. Hai să vedem acum cum filmăm căderea. Sperăm că e bună. Țin telefonul bine. Nu e cu căderea. Hei, Niciun! Hei, ține telefonul! Cât de tare e! Cât de tare e! Oh, fuck! Și ăsta e cel mai cuvinte dintre toate! Ce-mi place! Mamă, ce-mi place! Unde pula mea suntem? Am filmat tot. Acum e prea multă lumină, nu se mai vede nimic, dar am filmat. Man, dacă ăsta a fost așa și e cel mai slab dintre toate. Mamă, cum am părut.